Și avea suficient loc. Prea scurtă traiectoria imprimată bilei negre. Șansă de 3-0 în favoarea lui Mark Selby. Noi în aproximativ jumătate de minut vom pune punct. Marius Sancuța vă mulțumește pentru atenție, dragi prieteni, și nu uitați, continuăm acest meci exact de unde îl lăsăm, pe Eurosport Internațional. Michael Hall, deja o victorie obținută în fața lui Michael White. Da, e greșit pe acest tablou. Michael Holt a învins 4-2. Numele celui avansat în optim este corect. Jamie Burnett l-a învins pe Mark Joyce 4-2 după ce a fost condus 2-1. Kurt Mufflin pe Karen Wilson 4-2. Iar noi vom merge direct în meciul Mark Selby, Fergal O'Brien, jocul cu numărul 3, primele două câștigate de jucătorul englez, nimeni altul decât numărul 1 mondial, liderul mondial, prin intermediul a două break-uri de peste 50 de puncte. Fergal O'Brien a avut șansa imensă, puțin mai devreme, de a intra noi în emisie, de a debloca bila neagră. A ratat această bilă de pe punct și a oferit șansa venirii la masa lui Mark Selby. Așa cum am spus și pe celălalt canal al postului nostru, Mark Selby, după propria sa declarație, un interviu recent apărut pe pagina principală a WPBSA, nu mai are, a spus că nu mai are niciun fel de problemă medicală, nu mai resimte dureri, poate aborda orice fel de lovitură la masă, nu are vreo frică în a executa. Și asta cu trimitere la accidentul care l-a obligat să se retragă la ultima ediție a Open-ului Chinei, iar la ediția de campionat mondial ce a urmat peste 3 săptămâni, 2 săptămâni de fapt, Mark Selby a făcut pur și simplu doar act de prezență, pierzând în primul tur la Barry Hawkins cu 10-3. Un disc intervertebral i-a creat mari neplăceri toată vacanța și mare parte din perioada verii. Mark a urmat tratament un fizioterapeut, tratament care se pare că a dat roade și iată-l pe englez revenind încet în formă. Asta în ciuda faptului că a pierdut la Shanghai în primul tur la Jamie Cobb cu 5-1. Acesta este Fergal O'Brien, adversarul său. Foarte interesant palmaresul întâlnirilor directe. Până acum de 2 ori s-au mai întâlnit și de fiecare dată a câștigat Fergal O'Brien, dar precedenta lor întâlnire a avut loc în urmă cu 6 ani. Învingătorul din acest meci urmează a-l întâlni în optim de finală fie pe John Higgins, fie pe Ding Junhui. Bun, carambolul și l-a dorit, dar n-a reușit să-l controleze foarte bine. 54 diferență, 51 maxim disponibile. Bila a fost matematic bilă de joc. Evident că Fergal O'Brien va reveni la masă. În snooker la 2 din cele 3 bile roșii de pe masă. E obligat să atace.
Deci să fie o lovitură exactă, ceea ce nu s-a întâmplat, pentru că automat îi lăsa poziția lui Mark Selby la buzunarul de mijloc, acolo unde și atacă. Este 3-1 fără tăgadă. Eleven. Twelve. Ușor pus cu spatele la zid Fergal O'Brien la 3-0 și la felul în care joacă 19. Mark Selby nu-i dau mari șanse lui Fergal de a înregistra vreun joc pe tabela de scor. 4. $28. Three. Selby. Nu mai contează, este 3-0 în favoarea englezului. Noi facem o scurtă pauză și vom reveni cât de curând cu jocul cu numărul 4.